Am avut o copilărie liniștită. Tata, care avea 12 ani la sfârșitul războiului, a încercat să-mi dea acea educație de care timpul ce i s-a dat îl privase pe el. Era un om aspru, de un pesimism ireconciliabil. Din cauza dosarului a trebuit să renunțe la visul de a deveni medic uman. A absolvit medicina veterinară în 1958. Pentru a nu fi dat afară și la medicină veterinară, a folosit abundent rezerva de cocoșei de aur a bunicului. Am fost mereu fascinat de poveștile lui din liceu. Urmase cursurile liceului Mihai Viteazu din București, stând la internat, și singurele amintiri din tinerețe pe care mi le-a povestit erau legate de această perioadă. Nu și-a exprimat niciodată pornirile anticomuniste în fața mea, era disciplinat și fricos. În 1989 l-am acuzat de lașitate și nu a protestat. A fost foarte dur cu mine. L-am văzut zâmbind abia după ce am terminat facultatea. Atunci a zâmbit prima oară. În fiecare seară îmi lipea pe ușă programul de a doua zi, pe care îl întocmeam împreună, după negocieri intense. Eu doream, bineînțeles, mai multă joacă, el mai multe ore de franceză, engleză, germană sau pian. Nu a reușit, de fapt, niciodată să-mi impun punctul de vedere. Dar eram supus și respectam programul. Existau și activități sportive în acest program, numai că trebuiau făcute organizat. Așa că rareori obțineam câte 2 ore de joacă pe stradă cu ceilalți copii. Tata era oripilat de joaca pe stradă. O numea bătutul birboancei. Spunea, copiii care bat birboanca nu ajung nicăieri. Greșit. Unii au ajuns chiar generali ai serviciilor secrete. Din cauza acestui program, care mi-a lăsat foarte puține grade de libertate, copiii mi-au lipit porecla chinuitul. Am purtat-o cu demnitate până la terminarea liceului. Era un copil firav, ca să nu spun rahitic. Nu mâncam nimic, orice masă era o problemă. Mama săraca nu știa ce să mai facă, doar să mănânc ceva. Problema a persistat până la terminarea liceului. Am fost cel mai mic din clasă tot timpul școlii. La 18 ani măsuram doar 1,58 m. Mă născusem cu o ectopie testiculară bilaterală, adică testiculele nu coborâseră în scrot în perioada intrauterină. Tata a remarcat imediat după nașterea anomalia și a pornit o întreagă epopee ca să găsească o soluție. La început, foarte mulți doctori l-au sfătuit să-mi facă un tratament hormonal, dar tata a refuzat. Urmând sfatul profesorului Timuș, am ajuns la Spitalul Grigore Alexandrescu, la chirurgul Vereanu. Acesta i-a propus tatei să-mi facă 2 intervenții chirurgicale la 4 și la 5 ani. Era ceva destul de complicat pentru vremea aceea, azi se face pe bandă rulantă, mai ales că necesita anestezie generală, dar Vereanu, deși nu mai încercase o dublă coborâre testiculară, a spus că sunt mari șanse de succes. Tata se frământa încercând să aleagă cea mai bună soluție și chiar după ce am redevenit normal, a rămas umbrit de un pesimism îngrozitor și de o tristețe continuă, neștiind dacă soluția aleasă fusese cea mai bună. Cred că a citit tot ce se publicase până atunci pe tema acestei anomalii și abia apoi a ales cuțitul în detrimentul tratamentului hormonal. Timpul îl presa, eu mă zvârcoleam deseori pe covor din cauza durerilor, mai ales la 4 ani, când testicolele crescuseră și nu mai aveau loc în canalul inghinal. Înainte de operație, tata a semnat o hârtie prin care a acceptat riscul să rămân un pic retardat și de aceea am fost dat la școală la aproape 8 ani. Mai târziu am fluturat deseori această hârtie ca să mă laud cât de inteligent aș fi putut fi dacă mă nășteam normal. Operațiile au decurs perfect. Practic, am renăscut la 5 ani. Problema creșterii în înălțime a persistat însă până la 20 de ani, când în sfârșit au ajuns la 1,72 m. A fost singurul complex pe care l-am avut în școală. Părea o problemă irezolvabilă și mă preocupa mai mult pe mine decât pe părinți. Tata m-a dus deseori în adolescență la Institutul de Endocrinologie Parhon, la profesorul Victor Ionescu, care măsura cartilagiile de creștere și să ne asigura mereu că voi atinge cel puțin 1,70 m. Eu nu prea aveam încredere,
mă măsura la tot cu uși în fiecare zi și nu vedeam nicio îmbunătățire a situației. Ionescu mi-a zis în plus ca nu cumva să merg la fete înainte de a atinge înălțimea promisă, ceea ce mi-a amplificat frustrarea. Doctorul Ionescu era foarte simpatic, dar din cauza unei poliomielite din copilărie măsura doar 1,40 m. Era pitic. De câte ori ieșeam de la parcon, eu protestam. Bine, tată, dar dacă ăsta n-a reușit să facă pe el să crească, cum o să reușească cu mine? Tata îmi răspundea cu umor. La vârsta ta nu era endocrinolog. Fiind mereu cel mai mic din clasă, nu prea intram în clinciurile inevitabile ale copilăriei. Iar când o făceam, eram un fel de ciuca bătăilor. Până clasa a 5-a m-a bătut până Geta Alexe, cea mai mică fată din clasă. Și am fost nevoit să suport glumele colegilor câțiva ani buni după aceea. Cum nu săream niciodată la bătaie, fiind convins din start că voi pierde, mi-am dezvoltat puternic alte arme. Replica tăioasă, umorul sarcastic. Când eram mic, luam bătaie imediat, după fiecare replică. Iar acum reușesc, fără să vreau, să-mi fac foarte ușor și mai ales gratuit dușmani. Uneori, din inerție, reușesc să umilez până și persoanele pe care le iubesc. Deși preocupările extrașcolare mă atrăgeau mult mai mult decât programa oficială, am reușit să fiu primul la școală din clasa 1 până în clasa 12. Învățam conștiincios la toate materiile, doar ca să-l mulțumesc pe tata. Nu-mi plăcea nicio materie și cum nu puteam să ies la joacă cu ceilalți copii, m-a refugiat în lectură. Tata mă învățase să citesc pe diagonală, dar abia mult mai târziu la facultate am reușit să folosesc eficient metoda. Deși eram premiantul clasei, tata îmi spunea mereu să nu mă culp pe laurii de la Oltenița, pentru că sunt de plastic și pentru că, de fapt, în România sunt cel puțin 10.000 de copii de vârsta mea mult mai buni decât mine. La școală vorbesc. Bine, și cum pot eu să mă întâlnesc cu acești 10.000 ca să văd unde mă aflu? Singura ta șansă să-i întâlnești ar fi să te duci la cursurile școlare, adică la olimpiade. Acolo se află crema elevilor din toată țara. Dar eu nu cred că ai vreo șansă, replica imperturbabil taică-miu. Așa m-am hotărât să mă duc la olimpiade. Numai că pentru clasa a 5-a s-a organizat doar olimpiada matematică, materie la care nu străluceam deloc. Fizica și chimia apăreau în clasa a 7-a, a 6-a și a 7-a, iar literatura abia în primul an de liceu. Inițial am refuzat să mă duc la olimpiada de matematică, dar repetatele glume de acasă privind teama mea de a mă confrunta cu cei 10.000 de elevi din România mai buni ca mine, m-au făcut până la urmă să risc. Fie ce-o fi. Trebuie măcar să-i cunosc pe băieții ăștia super inteligenți, mi-am zis eu. Am întrerupt încercările literare, începuse să scriu la Crăciun o novelă science fiction, un fel de amintiri despre viitor ale lui Erich von Däniken, în ambianță românească. Și m-am apucat să fac exerciții la matematică, pentru că în primăvară începeau concursurile, olimpiada. Profesoara de matematică de la școală, tovarășa Cristache, era îngrozitor de rea și pe deasupra era cocoșată, o poreclisem Coco, ceea ce nu mă îmbia deloc să mă apuc de matematică. Asta spre deosebire de doamna Mirică, profesoara de literatură română, o frumoasă brunetă cu ochii verzi, care m-a fascinat în școală și chiar mulți ani după aceea. Coco, profund complexată din cauza handicapului fizic vizibil, preda cu o pasiune greu de imaginat. Fiecare lecție părea a fi ultima din viața ei. În cele 50 de minute reușea să aibă cel puțin un dialog cu fiecare elev din clasă și eram vreo 28. Demonstra teoreme, repeta formule, exemplifica, era pasională. Dar nu ne transmitea nimic. Era ca un violonist care cântă perfect, dar fără acel sunet secund, indispensabil pentru orice interpretare memorabilă. Un fel de Gidon Kremer al matematicii gimnaziale. Relația mea cu Coco în acei 4 ani de gimnaziu va fi dificilă, haotică și veșnic imprevizibilă.
Nici astăzi nu știu exact dacă am urât-o sau am iubit-o, dar cu siguranță îi port un respect ciudat și știu sigur că a avut o influență deosebită în viața mea. Munca depusă de Coco mă impresiona, dar rezultatul ei era decepționant. Îmi dau seama că e ca și cum va spune că sunt impresionat de Șolohov pentru că a luat premiul Nobel, dar nu dau 2 bani pe romanul Donul Liniștit. Și de fapt nici nu dau. În ianuarie 1973 m-am dus la Coco și i-am spus că vreau să mă înscriu la Olimpiada de Matematică. Nu pentru că îmi place matematica, chiar urăsc să fac probleme și exerciții, ci pentru că așa vrea tata. Tata mi-a spus că sunt 10.000 de copii mai buni ca mine, eu nu cred asta, drept pentru care o să mă duc la Olimpiadele de Matematică să-i cunosc și să măsor puterile cu ei. Prin urmare, ce ar trebui să fac ca să câștig Olimpiada? Coco n-a înțeles nimic din problema mea cu tata, dar mi-a dat cartea cu probleme de geometrie a lui Țițeica și 10 numere din Gazeta Matematică seria B, ca să fac exerciții pentru clasa 5-a. M-am întors la ea peste o săptămână, cerându-i o carte în care să fie demonstrate formulele, pentru că nu reușeam să memorez niciuna. În aceea zi, Coco a pierdut 3 ore după școală ca să-mi explice logic cum să deduc formulele. Astfel, m-am putut întoarce acasă și, spre surprinderea mea, am reușit să fac din prima, fără mare efort, o droaie de probleme și exerciții care până atunci mi se păruseră inaccesibile. Gazeta Matematică a fost o altă afacere bună. Conținea probleme de perspicacitate și reușeam să le rezolv, bucurându-mă în același timp de fiecare soluție. Am început chiar să trimit revistei rezolvări prin poștă, iar câteva mi-au fost publicate. Am rămas impresionat că cineva le citea și aprecia munca mea. La nici măcar 6 luni după aceea am propus o problemă inventată de mine și mi-au publicat-o. A fost una dintre cele mai frumoase zile din viața mea. Tata și mama nu dădeau 2 bani pe judecățile mele, dar să găsise cineva care să le ia în serios. Mi-am adus aminte de acea zi peste ani, în 2005, când am intrat acționar la Hot News doar ca să am unde să-mi public ideile, fără ca cineva să le cenzureze. Libertatea de expresie nu e doar atunci când poți spune ceva interzis, și mai ales când poți spune ceva neimportant pentru ceilalți, dar esențial pentru tine. În martie 73 au început concursurile de matematică. La faza pe școală și pe oraș am obținut punctaj maxim și astfel am ajuns la ultima fază pentru clasa 5-a, faza pe județ. Oltenița era în județul Ilfov. Concursul s-a ținut la Liceul Agricol din Brănești într-o duminică rece de la începutul lui aprilie. M-am trezit cu noaptea în cap la 5. Tata era deja pregătit, încălzise și fiatul cu care urma să mă ducă la concurs. Era ciufut, bombănea că suntem în întârziere, iar mie mi se lipeau ploapele. Pe drum, niciun cuvânt de încurajare, iar la intrarea în liceu, nici măcar inofensiva urare de succes. Ai grijă, ata am auzit. Băncile la Brănești erau pe dimensiunea elevilor de liceu. Eu, fiind foarte mic, nu ajungeam cu picioarele până la podea. Drept urmare, le-am bălângănit zgomotos timp de 3 ore, spre disperarea supraveghetorilor, care mi-au atras atenția cu asprime că ar putea să mă dea afară din concurs. Subiectele nu mi s-au mai părut ușoare. Prima problemă era o aplicație banală a metodei reducerii la absurd, dar Coco nu apucase să mă învețe asta. Reducerea la absurd nu fusese suficient timp. Reducerea la absurd este cea mai mare găselniță a logicii matematice. Oricine o folosește în viața de zi cu zi are un surplus de coerență și de intuiție. Presupui contrariu pentru a ajunge la o concluzie absurdă. Astfel, presupunerea va fi falsă, deci enunțul devine corect. Nereușind să o aplic repede, am trecut mai departe. Am rezolvat celelalte 4 probleme și după fiecare succes am revenit la prima. Dar nimic, nicio sclipire. Nu știam de unde să o apuc. Am ieșit din sală supărat și cu o singură idee.
că mai am doar o șansă, ca nici ceilalți să nu fi rezolvat prima problemă. În curte, cu ceilalți copii, visul primului loc s-a evaporat. Brusc toți au decretat că prima problemă fusese cea mai ușoară. Grele erau considerate ultimele două probleme. Oare de ce? Eu dădusem soluții. Să fi greșit și la acele probleme? Toată lumea vorbea de problema cu musca. Părinții erau revoltați de cât de grea fusese, iar unul dintre ei, profesor de matematică la liceu, afirma că se poate rezolva doar cu serii și asta abia în clasa 11-a. Problema cu musca suna așa: între București și Pitești sunt 100 de kilometri. În același timp, din București din Pitești pleacă pe aceeași linie, unul spre celălalt, două trenuri cu viteza de 50 de kilometri fiecare. Odată cu trenul de București pleacă și o muscă având viteza de 70 de kilometri, care depășește primul tren, întâlnește al doilea tren, se întoarce, întâlnește din nou primul tren, se întoarce și tot așa până când trenurile se întâlnesc și musca moare. Câți kilometri a zburat musca? Cum musca schimbase de o infinitate de ori sensul de parcurs, toată lumea spunea că e imposibil ca un copil de clasa a 5-a să calculeze distanța pe care o parcursese. În timp ce toți cei îngrămădiți în curte își dădeau cu părerea și ajunseseră deja să-l înjure pe inspectorul șef pe județ, ba chiar și pe ministrul învățământului, eu, cu jumătate de gură, am zis: e foarte simplă, eu am făcut-o. Musca zboară până moare, deci până se întâlnesc trenurile. Cum trenurile se întâlnesc banal după o oră, musca zboară o oră. Și cum viteza muștei e 70 de kilometri, musca a zburat 70 de kilometri, nu contează sensul, nu-i așa? S-a făcut brusc liniște. Simplitatea soluției era dezarmantă. Pentru mine a fost primul moment de fericire pe care îl trăisem până atunci. M-am să-l caut pe tata și să-mi declar victoria. Tata aștepta cu minte în mașină, cu paltonul pe el și cu motorul oprit, deși afară erau puține grade peste zero. I-am turuit povestea cu musca și mai ales m-am lăudat cu soluția pe care o găsisem. Mi-a răspuns telegrafic, cu o întrebare pe care nu voiam să o aud atunci. Ai făcut toate problemele? Nu, doar 4 din 5. Mă așteptam. Hai, urcă în mașină să mergem acasă. Ne-am întors acasă fără să mai vorbim pe drum despre concurs.